Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod al podcastului Jurnalul Olteniei. Avem astăzi o invitată specială, o femeie care demonstrează curaj, perseverență și disciplină, lucruri care au ajutat-o să transforme visurile în realitate. Este antrenoare de fitness și culturistă, dar mai presus de toate, este o femeie care inspiră alți oameni. O avem alături de noi astăzi pe Oana Purcaru. Bine ai venit, Oana! Bine v-am găsit! Cum te simți astăzi? Mulțumesc pentru invitație și trebuie să specific la tot ce ai spus tu și mamă. Și mama. Da. Cum te simți astăzi? Cum ți-ai început ziua? Sinceră să fiu, mă simt puțin emoționată, pentru că nu am mai participat de mult la un podcast de genul și tot ce am făcut au fost mai mult interviuri așa scurte, cu vorbit un pic, cu scurte întrebări. Dar chiar mi-am început ziua foarte bine și foarte, foarte încântată că o să vin la voi. Haideți să ne povestești puțin despre tine. Cine este Oana și cum a început toată povestea ta? Toată povestea mea, cum am și spus la început, când am vorbit noi așa puțin, cred că a început ca povestea oricărei persoane care își dorește să facă o schimbare la nivel fizic, în primă fază, pentru că vrem sau nu, din fericire sau din păcate, tot ce înseamnă fizic pentru noi afectează oarecum și psihicul, cu timpul. Adică îl poate influența atât într-un sens pozitiv cât și într-un sens negativ. Și din păcate la momentul respectiv aveam o problemă cu greutatea. Mă tot confruntam de mică cu problema respectivă și din frustrare am început partea asta de a merge la sală. Ca un om normal, am început să merg la sală, am început să văd rezultate, am început și cu dieta să învăț, că eram tot timpul obsedată de mică. Era pe atunci, vorbind tot de ziare, era Formula, cred că e și acum. Da. Și erau acolo 7000 de diete, dieta cu... Mii și mii de sfaturi. Da, mii și mii de sfaturi, cu oțet de mere, dieta cu... Și le-ai încercat pe toate? Pe toate. Sau? Da? Și? Toate. Deci cred că de la 11-12 ani, să zic, când era maică mea era abonată la Formulas, da. Eu decupam acolo din revistă. Decupai de zor. Da, și aveam... Că nu mă lăsa maică mea pe atunci ca să țin dietă, dai seama, la 11 ani să ții dietă. Erai un copil până la urmă. Da, eram și un copil, dar știi care este chestia? Că, în general, părinții sunt cam responsabili la vârsta respectivă cu alimentația copiilor și eu pe o parte voiam să slăbesc și când mă duceam pe afară și îmi zicea că ești frumosă, ești cam grăsuță, ești cam și ea pe partea aia venea și dă-i mâncare. Ca toate mamele. Ca toate mamele, da. Ca toate mamele și, în general, ca mamele care nu prea au timp. Și pe atunci și pe acum. Nu avem timp să ne ocupăm foarte mult. În general, mamele care lucrează și atunci ce facem? Venim și compensăm, să zic, vrea copilul aia, îi cumperi aia, vrea să mănânce nu știu ce, îi cumperi și îi dai. Plus că cazul copiilor mei, de exemplu, eu n-am avut bunici, dar ai mei au avut, la mine erau bunicii. Adică părinții mei, care vrea copilul să iau nu știu ce covrig de nu știu unde și mereu vin și să zic că suplimentează oarecum lipsa cu partea asta, cu alimentația, cu mâncarea. Și automat și copilul, la rândul lui, capătă acest obicei prin care, știi, o strânsă legătură emoțională între mâncare și copil. Pentru că automat, dacă tu copilului, deja intru în alte, dacă tu copilului i-ai oferit atenție prin faptul că n-ai putut să stai cu el, dar totuși când ați mâncat sau totuși stăteați la un film și mâncați împreună, el automat a căpătat partea asta de afecțiune ca preluată din mâncare, din timpul petrecut în timp ce mâncați. Și cam de aici se trag problemele cu mâncarea și copii. Da, și ea pe o parte îmi dădea vitamine și să mănânc și să arăt, la noi știi cum e, gras și frumos, așa e vorba populară. Și eu pe partea cealaltă eram cu rețetele de slăbit, aveam pe sub cadă, dacă mai ții tu minte cum era făcută, era lăsată o chestie de aerisire sau umble la țevi și aveam acolo numai oțet de mere băgat cu
toate combinațiile posibile ce știam eu pe la momentul ăla și le-am încercat pe toate. Dar, le încerci, dar dai seama că mari rezultate nu sunt, decât probleme cu stomacul sau cine știe ce. Alte probleme conexe. Exact. Și care a fost salvarea ta? Ai avut, mă gândesc, nu știu, un mentor sau ai ajuns la performanțele pe care le ai astăzi singurică? Îți dai seama, ce mentor să ai la 14 ani? Nu, efectiv am început după, erau clasele alea de aerobic, că erau mai ieftine, știi, și mă duceam, făceam 5-6 km să ajung la o clasă din aia de aerobic, stăteam câte 2 ore acolo, făceam foamea toată ziua. Te fometai? Da, adică am trecut prin toate fazele. Prin toate fazele nesănătoase a unei persoane care își dorește să slăbească. Cred că asta este prima idee a unui om care se gândește să slăbească. Hai să mă înfometez. Ai recomanda acum această tehnică? Păi, îți dai seama că asta tocmai este principalul lucru pentru care accept să vorbesc de multe ori despre problema mea cu mâncarea, pentru că știu exact ceea ce este mintea unui copil și a unui adult până la urmă. Teoretic, corpul îți spune niște chestii adevărate. Adică tu știi clar, dacă renunți la anumite alimente, voi slăbi. Acum, raționamentul nostru, a celor care până la urmă nu cunoaștem foarte multe despre alimentație, zice, cu cât renunți la mai multă mâncare, probabil cu atât slăbesc mai repede, nu? Și logica este e, da, și este foarte fals. Și de aici ajungem la următoarele probleme cu metabolismul ce vorbeam noi mai devreme. Dar este un lucru bun oarecum pentru mine că am trecut prin toate fazele, pentru că acum, la vârsta mea și la toată experiența pe care am deprins-o, e că cam știu și înțeleg pe fiecare în parte, știi? Că dacă eram vreo silfidă născută îți era poate mai greu să te mai greu. Pielea. Să știi că este mult mai greu, pentru că până la urmă, dacă tu genetic ești născută așa, nu ai nici tragerea respectivă să te duci la sală, sincer. Pentru că, în general, nu vei vedea la sălii femei care arată exagerat de bine și dintr-o dată fac o pasiune pentru fitness. Nu, se duc și zic, mă duc și acolo ca să păstrez oarecum, știi? Da. Dar adevărata pasiune, eu zic că tot timpul se naște pornește dintr-o frustrare. Așa că și frustrările sunt bune. Da. Ne fac să evoluăm. Da, și dacă știi să le folosești constructiv, cu siguranță chiar duc spre evoluție. Îți mai amintești primul tău antrenament? Da, să știi că m-ai întrebat treaba asta și stăteam să mă gândesc. Dar mă refer la primul antrenament în sală, nu aerobic, nu clasele pe care le făceam. Că clasele sunt cu totul și cu totul altceva. Adică eu am început cu clasele respective, unde știi că sunt câte 15-20 de fete și e totul la comun. Și automat că vibe-ul respectiv e altul, știi? Adică n-ai cum să te plictisești, îți faci prietene, vorbești, la. Dar trecând timpul, am simțit că adică e prea puțin pentru mine, deja depășisem anumit nivel. Și clasele respective nu simțeam că e chestie individualizată pentru ceea ce îmi doresc eu. Și am zis, ok, hai că o să-mi iau un antrenor personal. Și cea mai mare frică a fost că o să mă plictisesc. Hai că o să stau o oră, eu singură, cu cineva, pe un aparat. Așa era în capul meu, nu știu, adică eu aveam impresia că ce facem, mă plimbă de la aparat la aparat. Și aia este. Și aia e. Și decât eu cu el acolo, adică ce vorbesc, pe când îți dai seama față de grupele mele de 2 ore, de ce săream noi pe acolo și cu fetele tale exact, acolo. și muzică și tot, și atmosferă mi se părea ceva trist, sincer. Și am făcut primul antrenament și acum am rămas prietenă suntem prieteni chiar foarte buni, cu primul meu antrenor și mi-a plăcut foarte mult. Adică mi-a plăcut că am simțit că într-adevăr este o chestie care individualizează, știe sau aparatul în sine, să zic, nu neapărat antrenorul, dar și relația cu antrenorul contează foarte mult pentru că am avut o conexiune imediată, știi? Cum să ne alegem antrenorul? La ce ar trebui să fim atenți? În primul și în primul rând, ar trebui ales după rezultate. Adică lăsând deoparte că da, și conexiunea este extrem de importantă, pentru că eu am persoane și eu am antrenor la rândul meu, sau am avut antrenor la rândul meu pentru competiții și sunt oameni cu care nu am rezonat.
chiar dacă au avut rezultate bune, personal nu am rezonat cu persoana. Dar, acum, dacă ar fi să trag o linie în urma experiențelor, cel mai bine este să mergi pe rezultate. Nu pe feeling, nu pe știi că mi-a plăcut, că zâmbește, pare populară, pare nu știu cum, râde cu mine. Nu. Că până la urmă tu ți încredințezi sănătatea pe mâna cuiva. Și aici nu ar trebui să fie nicio urmă de subiectivism. Adică ar trebui să fii obiectiv, să vezi, ce experiență are omul respectiv, ce a realizat, cât de serios este. Intri până la urmă și pe recenzii sau pe ceva, întrebi cum ai rezonat cu persoana respectivă, ai avut rezultate, ți-a plăcut, e serioasă, e cam asta. Au fost momente în cariera ta când ai ajuns la limită, când ai zis eu nu mai pot să fac, mă las? În fiecare zi ajung la limită. Și cum depășești aceste situații? Mă trezesc dimineața și zic nu mai pot. De ce m-am apucat de sportul ăsta? Adică în dimineața, la prânz și seara. Am 3 momente. Cum le depășesc? Păi, în primul și în primul rând, crede-mă că le depășesc prin disciplină. Adică am creat rutina și asta este cel mai important. Nu să mă las de emoții și exact cum spuneam și cu alegerea antrenorului. Nu mă trezesc și zic că astăzi nu prea am poftă. Nu o să ai poftă niciodată. Adică fac treaba asta de 15 ani. Nu pot să zic din 365 de zile 40-50 să zic, ce poftă am. Da, nu vreau să mint, adică pe bune. Cine spune acum că motivația te duce pe motivația cât durează? Motivația este un sentiment, este o emoție care acum o ai după îți vine foame. Și uiți. Deci aia a fost motivația. Motivația este să ai să te ții de rutină. Asta da. Deci asta trebuie să depășești tu. Că știi că se spune că îi trebuie creierul undeva la 21 de zile să perceapă ca un lucru impus, să o facă normalitate. Să fie un obicei. Exact, să fie un obicei. Și atunci, cred că ăsta este sfatul meu cel mai mare, să nu te lași. Indiferent că ești motivat sau că nu ești motivat în ziua respectivă, dacă tu știi că ăsta este planul, am vorbit cu persoana respectivă sau eu mi-am propus ca luna asta să fac lucrul ăsta. Ei ziua, știi cum, step by step. Adică mă trezesc, azi o zi, mâine văd altă zi. Și uite, ușor, ușor faci o săptămână. Și după o lună... După săptămâna respectivă te uiți și zici, că merse, săptămâna asta fă ok, te uiți pe tine un pic, ești bine. Începe altă săptămână. Iar luni, oribil. Marți, mai ok. Miercuri, și așa duce iar încă o săptămână. Cam asta este singurul... Cum arată o zi din viața ta? Și te-aș ruga să îmi pui accentul pe prima parte a zilei, pe dimineață, că este până la urmă cea mai importantă parte a zilei. Cum îți începi startul, așa va fi toată ziua. La ce oră te trezești? Eu să știi că am așa eu n-am o viață super palpitantă, adică ce spun într-o zi, în fiecare zi. Adică, că mă întreb luni, marți, miercuri, că e aceea zi a săptămânii pentru mine. Dar mie îmi place rutina. Adică eu chiar mă simt bine în rutina mea. Rutină pe care mi-am creat-o de-a lungul timpului. Adică nu te gândi că asta am făcut tot timpul. Nu. Asta am încercat așa să zic din toate, știi? Și într-un final, când am observat eu ce am tras linie și ce mi-a oferit cele mai multe satisfacții, ce m-a temperat, că eu sunt o persoană foarte vulcanică. Adică sunt și vulcanică și plină de viață, să zic așa. Și am foarte multă energie. Prin urmare, energia asta mea trebuie să o temperez cumva. Aleg să o temperez într-un mod bun sau rău. Nu pot spune că n-am încercat și rău. Dar ce mi-a plăcut cel mai mult la sportul ăsta, că a reușit să tempereze în mine toată furia, să zic așa, da. Și am reușit să mi-o canalizez și să mi-o concentrez pe un lucru productiv atât pentru mine cât și pentru alții. De asta cred că sportul este, sau sportul meu, cel puțin, că pot să-l facă și un amator cum pot să-l facă și un profesionist. Până la urmă, uite, pune-mă să joc tenis. Nu știu. Și nu voi face niciodată. Dar sportul ăsta, atâta timp cât eu l-am făcut, poți să-l faci și tu, poți să-l facă oricine, indiferent de jobul pe care l-ai. Și cum spuneam, eu am o rutină destul de basic, așa, destul de anostă. Mă trezesc, mănânc la aceleași ore,
Da, e foarte important lucrul acesta să păstrăm... Nu pentru toată lumea. Adică este important pentru mine care am făcut asta la nivel de performanță și am 6 mese pe zi. Da? 6 mese? Da. Dar pentru omul normal, nu. Este ok să ai un program. Într-adevăr, este ok să ai un program. Și să-ți faci oarecum programul alimentar în funcție de ce ai tu de făcut în ziua respectivă. Dar la modul, să zic, mănânci, nu știu, ai un job de la 8 la 4. Da? Adică, clar, micul dejun ar trebui, din punctul meu de vedere, luat înainte să pleci la muncă, nu? Ai o masă. Da, da. După care, următoarea masă, undeva la 3-4 ore să lași diferență, să zic, între ele. Clar, îți vei pune următoarea masă la 12, să zic. Îți vei stabili și celelalte lucruri în funcție de masa respectivă. Adică eu așa fac. Da? Nu fac programul meu în funcție de... mesele în funcție de program. Adică e invers și aici trebuie un pic lucrat la tine, să zic. La detaliul acesta. Da, pentru că tu până la urmă, la orice job ai avea, tu cam știi ce ai de făcut în ziua respectivă. Nu? Da, da. Și să-ți pregătești niște mese să le iei după tine, durează 5 minute să mănânci. Să stai să comanzi, durează 10 minute să comanzi, o oră să aștepți mâncarea. Deci din start tot programul ți s-a dus în ziua respectivă. Că ai văzut, nu ține nici de curier, cum nu ține nici de cea care preia comanda, cum nu ține nici de tine că poate veni un client între timp și n-ai mai putut să mânci. Dar așa știu, am mâncarea la mine, cât e ceasul? 12. Pauză. 5 minute acolo 5 și minute am mi-am mâncat, făcut treaba. după care mi-am reluat programul. Deci asta, mă trezesc la 7, să zic, 7 și ceva, mi-am băut cafeaua, după care am cardio. Ăsta este, să zic, primul antrenament. Eu nu mai văd antrenament, la mine e perioada de relaxare, că îmi pun muzică, îmi dau mail-urile pe acolo, răspund clienților, fac cam 20-30 de minute de cardio pe zi. Da? După care urmează cealaltă rutină, și anume se numește LPF sau exercițiile de respirație. Pentru... Da. Dar asta e ce fac eu. Adică e destul de mult pentru un om normal să facă rutina asta, să se trezească, să facă exerciții de respirație și toate cele, dar poate să facă un pic de meditație, adică nici asta nu e un lucru rău. Eu o văd ca pe meditație, știi? Da? Și cu ce te ajută acest... Exercițiile despre care vorbeam, vacuumul abdominal. Este cel care îl recomand eu, în general, fetelor și bărbaților, clienților mei. Sunt foarte ok, una, respirația despre care vorbeam, da? Diafragma este cea care are legătură cu respirația. Faptul că mușchiul abdominal, ce se întâmplă cu el? Pe măsură ce trece timpul, sau nu neapărat și genetic, ai văzut că sunt diastazele respective, în care mușchiul este un pic mai deplasat, avem un anumit gol, să zic, între cei doi mușchi, da? Da. Și acum, pe lângă beneficiile din punct de vedere are faptul că te ajută cu digestia, da? Pe lângă faptul că postural, pentru coloana lombară, te ajută exagerat de mult. Mai sunt și beneficiile estetice la femei, faptul că au un pic rolul de a modela talia, de a subția. Dar din ce cauză? Nu că am acum grăsimea eu pe abdomen și fac exercițiile respective și voi avea talia mai subțire. Nu, vorbim când avem un nivel de țesut adipos mai mic, dar avem o talie un pic mai proeminentă, mai lată, să zic, genetic, așa este. Faptul că vin și fac exercițiul respectiv de respirație va face să atrofieze un pic din musculatura abdomenului. Deci opus a ceea ce crede toată lumea. Da. Să faci talia mică este să faci 1000 de abdomene. Ca să faci talia mică trebuie să atrofiezi mușchiul respectiv. Nu să-l crești. Da. Cred că foarte puțină lume știa acest concept. Da, să știi, constat că multă lume nu este educată în sensul ăsta. Adică au impresia că anumite exerciții te slăbesc. Da. Dar exercițiile nu slăbesc. Adică exercițiul în sine nu slăbește localizat. Eu dacă fac abdomen, nu înseamnă că voi slăbi la abdomen. Eu dacă fac fesier, nu înseamnă că voi slăbi la fesieri. Că pe de altă parte nu are logică. Da. Că tot fata care vrea să crească fundul îmi spune hai să facem cât mai mult fesier, dar tot fata care vrea să facă abdomenul să fie talia mai mică spune hai să facem mult abdomen. Care e logica? Adică ori facem să creștem, ori facem să scadă. Dar nu.
atunci când vrem să facem o zonă a corpului mai mică, să zic, mai din punct de vedere al musculaturii, de exemplu picioarele, cum sunt fetele obsedate, nu vreau picioarele mari, asta a fost și obsesia mea, culmea. Da. Clar, ce vom face? Nu vom lucra excesiv zona respectivă, da? Vom încerca cât de cât să atrofiem grupa respectivă și vom evita, să zic, vom lucra pe lângă grupa de mușchi, ca să nu o dezvoltăm și mai mult decât este dezvoltat. Deci asta este programul de dimineață, după îmi fac cele 6 mese, care durează foarte puțin să le prepari, cu toate că sună foarte mult când zici 6 mese, că cred că stai la aragaz, nu. Dar bine, cum le fac eu? Fierb orez, am talentul că îi râd de mine că până și orezul reușesc să-l... Deci eu cu bucătăria n-am nicio treabă, dar totuși nu. Deci și fac treaba asta de atâția ani și tot reușesc să fac mâncarea aia. Dar eu mănânc așa, eu mănânc orezul fiert, cartofii respectivi, cum am în alimentație, bag la air fryer sau la cuptor, să zic. Da. Am un piept de pui și un pește în air fryer și aia e masa. Și după le împart. Tu îți permiți să ieși din rutina aceasta? Îți permiți să mănânci și tu, nu știu, o felie de tort sau să te duci la Mac, să mănânci un Mac? Știi care e chestia? Înainte, când eram în plin sezon competițional, nu. Deci nu există. Adică eu la toate evenimentele importante, să zic, din viața mea, la cununia mea, am avut caserola după mine. Pentru că atunci când ești în plin sezon competițional, nu-ți permiți. Avem calculate inclusiv sarea. Da. Da, inclusiv apa, inclusiv tot este calculat. Adică dacă am 100 de grame de cafea, eu o pun ca și lichid în ziua respectivă și o scad din ce am de consumat. Dar în viața de zi cu zi, când nu sunt cu competițiile, da, m-am permis să mai fac excepții, dar sincer să fiu, nu simt nevoia. Nu mai simți nevoia? Nu, chiar nu simt nevoia. Adică mi-am format stilul ăsta de viață, eu mâncarea o văd ca și aliment doar pentru a mă susține în viață și a-mi susține ceea ce obiectivele mele din punct de vedere al corpului. Nu trăiești ca să mănânci. Nu. Deci chiar nu mai trăiesc. Asta am renunțat la conceptul ăsta acum foarte, foarte mult timp. Într-adevăr e greu de început ca să te lupți tu cu mintea ta și să-ți impui acest lucru. E destul de greu. Dar, pe de altă parte, trebuie văzută mâncarea ca și medicament, să zic, ca și o formă de susținere a vieții. Cum pentru mașină îi trebuie combustibil, așa este și corpul nostru. Noi îi dăm altă conotație alimentației, că ea în sine nu e. Și tu nu te confrunți cu cea mai mare dependență a secolului, cu dependența de zahăr? Poți să trăiești fără zahăr? Nu simți nevoia de dulce? Nu. Chiar deloc. Deci chiar deloc nu simt nevoia. Acum, poate e deranjant când spun lucrul ăsta, dar, repet, este în urma multor ani de făcut performanță. Nu ca și un om normal. Dar, până la urmă, știi care e chestia? Faptul că mănânci tu din când în când. Nu există aliment rău sau aliment bun pentru a slăbi. Adică toate alimentele trebuie consumate. Eu nu vin acum și spun cuiva zahăr sub nicio formă. Ba nu, și zahăr până la urmă este ok să consumăm, să avem o varietate de alimente, indiferent că este mai puțin bun pentru ceea ce vrem noi să facem, dar nu este normal să nu-l consum, pentru că, uite, reversul medaliei la mine, faptul că am limitat atât de mult alimentația în 4-5 alimente, eu nici nu mai pot să consum anumite alimente pentru că nu mai am enzimele digestive necesare pentru a le digera. Adică nu voi spune niciodată clienților nu zahăr, nu alcool sau nu, că ești om până la urmă, creezi mai multă frustrare când îi imprim unui om lucru că după ce că aia nu fac bine, la job nu sunt bine sau în familie, eu știu ce diverse probleme. Vin eu și îi spun nici nu, dacă ai pus gura pe asta, gata. S-a terminat. Nu este, nu. Toată chestia e de echilibru până la urma urmei. Ce le-ai spune oamenilor care nu au energie să meargă la sală? Ce le spune oamenilor care nu au energie? Să-și facă, nu știu,
să-și găsească în ei dorința asta, nu există când am energie. Nu ai energie dacă ai vreo boală. Dar dacă nu ai nicio boală fizică clară, de ce n-ai energie să mergi la sală? Nu, ți-e lene. Nu că n-ai energie. Deci asta nu. Uite, aici deja mă deranjează. Aici tu trebuie să lucrezi cu tine. Că dacă ar fi, exact cum am spus, după ceea ce simțim fiecare, în fiecare moment al zilei, ai văzut că ai 7000 de stări, cel puțin noi femeile. Deci suntem schimbătoare cum vremea e nimic. În perioada menstruației. Da, deci vremea e nimic. Asta le spui și alor mei azi dimineață. Aveți grijă că săptămâna asta o să fie grav. Dar, pe de altă parte, ok, n-am energie, n-am poftă, nu găsesc motivația. Da, dar trebuie să mă duc, că de asta e ok să ai antrenor. Mă crezi sincer că până la urmă, bă, știi, bă, mă așteaptă omul la 5 acolo. Știi că ai o responsabilitate față iar de el. retracția apă, după aia poate îmi dă bloc, nu mai primește, știi? Și uite, te duci odată. După aia, după antrenament, zici, hai că nu fă rău, știi? Că așa se întâmplă. Deci asta este toată chestia. Pleci fără energie, începe antrenamentul fără energie, dar partea bună a sălii nu este când faci sală. Că toată lumea zice, bă, mie nu-mi place să fac sală, nu știu ce-ți place ție acolo. Păi nici mie nu-mi place, că mă doare sau olea. Dar după când termin sala, zic, bă, da, bine, cu astăzi. Știi, deci chiar, hai că și astăzi reuși să trec peste lipsa aia de energie, știi? Că, de fapt, endorfinele despre care vorbim cu sala, astea sunt. Deci nu sunt cele eliberate în timpul sălii. Că, în afară de faptul că să fim sadomasochist ca să-ți placă durerea, și atunci înțeleg, bă, da, uite, omul îi place durerea și o cauzează singur la sală, suntem ok. Dar endorfinele adevărate și ceea ce îți place cu adevărat la sală este când la sfârșitul zilei ai tăiat încă un lucru de pe listă făcut pentru tine. Că asta e doar pentru tine. Tot ce faci în timpul zilei, până și jobul pe care îl ai, dai 10 lei la compania de apă, dai 15 lei, tu ajuți societatea. Pe când sala la sfârșit este doar pentru tine. Deci în ziua aia este lucru pe care ai făcut doar tu pentru tine. Mulți aleg să meargă de unul singur la sală. E bine. Ce greșeli vezi cel mai frecvent în sala de fitness? Ce greșeli fac oamenii? Acum, faptul că alegi să mergi la sală singur din cauza posibilităților materiale, pot să înțeleg. Sincer, sfatul meu este ar fi ok să faci un sacrificiu măcar la început și să ții totuși pe cineva. În cazul în care nu poți și te duci singur, sfatul cel mai mare pe care îl pot da, să întrebe când ajung în sală, să nu le fie rușine. Pentru că eu înțeleg, și eu am încercat să fac sală și singură. Și ce crezi? Prima dată am slăbit acasă, ca să am curaj să mă duc la sală. Deci îți dai seama Până mă gândeam, bă, nu cunosc pe nimeni, eram și grăsuță, mergeam eu pe acolo. Cum am intrat în sală, n-am știut niciun aparat. Nu știam ce este, ce face, cum încep, de unde. Adică îți dai seama, ca orice om, te duci într-un loc nou, nu știi, mă, paharul ăsta vine aici, aia vine acolo, ba mai mult, să stau, să mă pun eu și să fac și să... Bă, și ce fac? Primul lucru văd banda. Bandă știu sigur să fac. Și te pui pe banda acolo. Și stai și te uiți în stânga, în dreapta și parcă te-ai dat jos și ai încercat un aparat și te duci acolo și spune, nu că e al meu, fac, iar ți-a fost un pic jenă, știi? Și rămâi iar la bandă. Deci să scape de cardio. Ok, faci cardio, nu este niciun fel de problemă. Pot să spun că e un mod de a începe cu cardio și cu banda și cu alea, dar ăla nu e antrenament de forță, aia nu reprezintă sală. Poți merge și afară, pe stradă. Și tot antrenament cardio este. Dar dacă într-adevăr vrei să începi sală, poți frumos să te duci la recepție la fete acolo, pentru că toate țările sunt obligate să aibă un antrenor, cineva care se ocupă de sala respectivă și să întrebi. Fără niciun fel de rușine să întrebi. Eu sunt nou aici, n-am fost niciodată, nu știu cum funcționează aceste chestii pe care voi le aveți aici puse. Te rog frumos, arată-mi și mie la 1-2 aparte, măcar că să-ți dea imboldul să te apuci, știi? Pentru că văd foarte mulți care vin, fac un abonament la sală, fac bandă de 2-3 ori, au încercat ceea ce vorbim mai devreme să facă, pe un aparat, e rușine, mai veni unul, se mai uită la el, îi zice, nu așa se face, pe faci, normal că nu știu să facă.
nu m-am născut și automat se inhibă și mai trec chiar 3-4 luni până se duce. Da, este această anxietate de sală pe care foarte mulți... Este anxietatea de sală și mai ales că ai văzut, te duci la sală, într-adevăr, sunt oameni care fac de foarte mulți ani, arată într-un fel, îi vezi că știu tot rostul pe acolo, sunt de ai săli, se salută, se ole și tu nu știu pe nimeni. Și te pui tu acolo și zice, nu așa, nu faci bine. Da, chiar dezarmează. Adică ori ajuți omul și îi spui, ok, ești nou la sală aici, hai că lasă-mă, uite, nu faci bine lucrul ăsta, stai să-ți arăt eu, știi? Nu, deci nu o faci bine, nu, în general cum e la băieți, știi? Mi-ai putea da niște sfaturi pentru oamenii care vor să pună masă musculară sau oamenii care vor să slăbească, pentru că sunt foarte mulți care se uită la noi și au astfel de dorințe. Sfaturi scurte. Sfaturi scurte. Uite, cel mai bun sfat pe care îl pot da pentru ambele cazuri, adică este aplicabil și în cazul în care vrei să pui masă și în cazul în care vrei să slăbești, este să ai un plan. Adică totul să pornească de la un plan, să stai tu frumos acasă, da? Să te gândești să concepi planul respectiv și să-ți iei informații, un pic de acolo, un pic de acolo, un pic de acolo, le pui pe foaie, sincer că poate pare ciudat, le pui pe foaie și ce ne dă? Păi, indiferent că vreau să slăbesc sau vreau să pun masă, trebuie în primul rând, hai să zicem partea de care mă ocup eu, dacă mă ocup și de alimentație, cu sala, da? Ce trebuie să fac? Indiferent de cele două cazuri, tu trebuie să faci sală. Nu există antrenament de slăbit, cum nu există nici antrenament de pus. Mă refer ca amator, să zic. Da. Ca amator. Același lucru, tot acolo trebuie să ajungi. Deci asta începe cu sală. Și să le luăm pe rând. Sală. O să-mi fac un plan privind disponibilitatea timpului meu pe care o pot acorda pentru antrenament și în funcție de cât timp pot acorda pe săptămână, acolo îmi fac un mic plan, grupez, fac lunia aia, miercurea aia, vinerea aia, să zic, că asta pot eu. După care am pus deoparte treaba cu sala, da? Pentru că am stabilit că indiferent de cele două cazuri tot trebuie să fac sală, alimentație. E un proces super simplu, adică noi îl complicăm așa foarte, foarte mult, cu diverse informații de acolo, dar procesul este chiar super simplu. La alimentație, ce vreau? Vreau să slăbesc, da? Eu deja știu, în alimentația mea, în acest moment, sunt anumite alimente. Trebuie să fiu sincer cu mine. Ce fac? Păi, în pauza de masă mănânc o pungă de covrigei, după care mă duc la Starbucks și iau frappuccino cu nu știu ce, adică tu le știi. Elimini, prima dată, cel mai bun sfat, să elimini toate lucrurile astea pe care oricum simt că nu sunt ok pentru mine și nu sunt sănătoase. Și aici este aplicabil și pentru cei care vor să pună masă musculară. Și ei vor trebui să elimine toate lucrurile astea, pentru că ce se întâmplă? În procesul de a pune masă musculară, clar că tu nu vei mai avea poftă de alimente sănătoase și alimente bune dacă toată alimentația ta este formată din acele alimente procesate. Și de acolo pleacă lipsa aia de poftă de mâncare. N-am poftă de mâncare. Păi n-ai poftă de mâncare, că ai băut milkshake cu nu știu ce, automat și digestia este afectată de lucrul ăsta. Ca să avem în primul rând un corp ok pentru cele două obiective, trebuie să avem o digestie bună. O digestie bună nu poate veni din toate alimentele procesate pe care noi le consumăm și pe care nici măcar nu le băgăm în seamă. Deci eu când mă uit și fac cumpărăturile la supermarketuri, eu când văd ceea ce e în coșurile oamenilor, mie mi se pare incredibil. Nu că îi judec, dar efectiv ăla e cancer, adică nimic nu este natural, nimic nu este... Adică alimentația trebuie să fie cât mai simplă, cât mai puțin procesată. Cum arată coșul tău de cumpărături? 2 cartoane de ouă. Da? Deci ouăle sunt pește, somon, vită. La mine este foarte simplu. Deci dacă vezi, poate să facă cumpărăturile oricine. Deci nu știe. Piept de pui, ouă, cartofi, orez, chestii verzi. Adică chestii verzi, ce sunt acum? Salată, să zic, castravete,
Că nu știu, adică sunt chestii basic, nu o să vezi nimic. Toată lumea spune că să mănânci sănătos e scump. Păi, nu cred că este mai scump să mănânci nesănătos, pentru că din toate poftele alea, în loc să iei piept de pui, mai ai încă 7000 de feluri pe lângă coșul ăla al meu de 300 de lei, văd coș de 900 de lei format din lucruri pe care nici nu știam că există, că poți să le mănânci. Adică fel și fel de prăjituri, cu creme, cu, nu știu, mezeluri, nu știu de care, 7000 de patiserii și 7000 de chestii. Automat, dacă le ai în casă, ce îți vine? Să le consumi. Da, chiar îți vine să le mănânci. Alt sfat, iar să nu te duci la cumpărături când ți-e foame. Deci asta e primordial. Dacă ți-e foame, mai bine stai, mănânci, după care te duci la cumpărături. Și așa economisești și bani. Că atunci când ți-e foame, ai văzut că ce ajunge în coșul ăla, deci nici prin cap nu ți-a trecut de ce te-ai gândit vreodată la ele. Spunem un interval de timp, la cât timp să se aștepte oamenii la rezultate. Pentru că unii se gândesc că într-o lună ar trebui să vadă rezultate și nu văd rezultate și... Înseamnă că fac ceva greșit dacă nu văd rezultate într-o lună. Rezultate mai mari, să zic așa. Da, rezultate mai mari. Într-o lună de zile chiar poți vedea niște rezultate wow. Dacă ești 100% sincer cu tine și dacă respecti planul de care am vorbit mai devreme. Deci eu îți garantez ție că într-o lună de zile, sănătos acum cât este? 1 kg jumătate pe săptămână, să zicem așa, pentru un om normal. Dacă tu ai un exces de greutate foarte mare, da, exces foarte mare, deja am făcut un pleonazul, dar mă refer dacă ai o greutate mult mai mare decât un om oarecum normal, prima lună aia vei fi surprins. Există posibilitatea să dai și 10-15 kg. Dar de ce? Pentru că acolo este și apă foarte mult în tot ceea ce se elimină. Prin urmare, luna aia, prima aia lună, poate să fie wow. Se poate. Nu au rezultate cei care se mint pe ei, știi? Și spun că, nu, că eu țin dietă, merg la sală, dar nu văd nimic. Păi, da, de când ai început să mergi la sală, ai început să suplimentezi și mâncarea. Că simți tu că nu mai ai energie. Că îți consumă sala energie. Și ce faci? În loc să ai o dietă hipocalorică, tu vei face o dietă hipercalorică. Vei pune un surplus de calorii din cauza faptului că ai venit de la sală și ai fost foarte obosit și foarte... și parcă glicemia un pic, ai așa niște căderi de glicemie de când te-ai apucat de sală și de dietă. Ăla e un răspuns normal al corpului. Corpul, când îl privezi de zahărul pe care tu îl aveai înainte în alimentație, e normal să-ți facă spike-urile alea de insulină. Și e normal să ceară, că el este un drog. Zahărul este ca nivel de adicție, este ca heroina. Prin urmare, când tu scoți drogul, e normal, corpul începe sevrajul. Exact. Dar se trec peste stările alea de glicemie, că scade glicemia, nu am văzut pe nimeni să moară. Îmi poți spune un locuitor al zahărului? Ce să facem dacă avem poftă enormă de dulce? Ce să consumăm? Nici de cum miere, fructe. Că eu când aud, eu nu mănânc zahăr, eu mă îndulcesc cu miere. Păi tot zahăr. Deci aia este tot zahăr. Ca să nu fiu răutăcioasă și să nu fiu alea, da, putem înlocui până la urmă urmei fructele ăștia care sunt foarte bogate în zahăr, pentru că fructele la bază, fructoza e zahăr. Da. Dar sunt și fructe care au un indice glicemic mai mic, mai scăzut, pe care eu le mai dau în alimentația fetelor. Care ar fi acestea? Păi uite, de exemplu, cel mai comun, fructele de pădure. Da. Fructele de pădure, aparte de faptul că sunt foarte bune, mie îmi plac foarte mult, au un indice glicemic mai scăzut. Kiwi este un fruct care are un indice glicemic mai scăzut. Dar foarte important să fim conștienți de cantitatea pe care o consumăm. Că dacă eu mănânc acum 1 kg de fructe de pădure, caloric, chiar dacă indicele ăla e mai mic, la sfârșit când adun caloriile, de fapt mă îngraș cu mâncare sănătoasă. Aveam o clientă care i-am dat dieta frumos și nu aveam rezultate. Și eu întrebam, ție exact ce ți-am dat? Da, totul exact. Te rog frumos să-mi trimiți poze, că până la urmă ceva se întâmplă. Dacă vorbim sincer și tu spui că mănânci aia și eu nu văd, și ce crezi? Cantitățile pe care le mânca, adică ea se îngrășea din somon și din legume mexicane. Am zis, decât să mă îngrași din somon și legume mexicane, mai bine mănânc mec.
spun sincer, adică ce rost are, nu? Păi da, nu prea mă săturam. Păi da, dar ai 500 de grame de somon la masă. 500 de grame caloric, somonul este un pește foarte gras și foarte bogat din punct de vedere al caloriilor. Așa că dacă tot o faci, măcar să faci din ceva ca lumea, adică mă îngrași din somon și din avocado și din... Ce tare! Da. Deci foarte important să fim foarte atenți și cu cantitatea fructelor pe care le consumăm. Grepa iar este un aliment care este mai scăzut ca indice glicemic și nu... Probabil o să-mi sară multă lume în cap când o să spun, dar uite, în loc să bei cola normal, poți să bei un cola zero, când simți că chiar nu mai poți. Sunt o grămadă de variante acum cu îndulcitori. Nu sunt ok, știu, și toată lumea spune că nu. Dar pe de altă parte, tot oamenii ăștia care spun că îndulcitorul din cola nu e bun, sunt oamenii care mănâncă zi de zi fast food. Adică nu Despre o să mori vorbim? dintr-un pahar de cola îndulcit cu ăla, când tu mănânci 7 zile din 7 numai fast food și toate prostiile. Am auzit că Cola Zero Da. este un foarte bun aliat în momentul în care îți dorești să slăbești, pentru că consumi această băutură și îți taie pofta de mâncare și mai tai așa din ele. Uite, vezi? Exact ce spuneam mai devreme. Este un aliat. Acum nu sfătuiesc pe nimeni să bea, dar cum vorbim, când simți că efectiv nu mai poți și ai bea, în loc să te, nu știu, să consumi ceva care știi clar că e o bomboană, e ok, dar din păcate de la bomboana respectivă, câtă lume se abține și mănâncă doar bomboana. Mănâncă toată cutia. Știi? La modul Așa ăsta, este. exact, la modul ăsta mă refer. Așa că mai bine, arunci bomboane, arunci tot. Uite, ești undeva, ești în oraș. Ai văzut că și în oraș nu poți bine mai apă pe ea, pe plată. Da. Ție o cola zero. Se mai întâmplă. Și într-adevăr, îți taie pofta asta de dulce de care vorbeam. De asta e aliat. Cel mai ok ar fi să nu consumăm nici cola zero, nici cola normal. Dar de început mă gândesc că e o variantă mai bună. Exact. Este o variantă mai bună în ideea în care să mai suprimă un pic pofta asta de zahăr. Mai e și sunt multe variante de sucuri zero pe piață acum. Da. Deci chiar sunt o grămadă și o grămadă. Recomand să nu fie consumate în exces, pentru că dau probleme cu stomacul, adică asta cel mai rapid va fi problema cu stomacul, aparte ala lung ce cauzează, nu mai vorbim. Dar de obicei cine are adicție de cola zero, are adicție și de cola normală și cu zahăr și cu... îi face rău și aia. Doar că cola normală îl va și îngrășa. Somnul este o caracteristică fundamentală, să zic așa, în procesul de slăbire? Da, chiar este. Nu are o chestie benefică pentru slăbit. Adică nu vreau să mint acum și să spun dacă dormim 8 ore pe noapte, vom slăbi mai repede. Nu. Poate chiar invers, să zic așa. Dar ce se întâmplă? Somnul, în primul rând, atunci când te odihnești, nu supui corpul la un extra stres. Extra stres pentru corp înseamnă din punct de vedere hormonal iar un stres foarte mare. Și principalul hormon al stresului, să zic așa, este cortizolul, cel secretat de glanda suprarenală și automat. Noi când nu dormim suficient, dăm stres corpului, glanda suprarenală secretă cortizol și automat reținem apă. Și nu slăbești. Adică tu pe cântar propriu zis, te uiți și zici, țin dietă, merg la sală, fac, într-adevăr, nu dorm noaptea. Asta ar fi singura chestie. Are vreo relevanță? Da, are relevanță, pentru că tu pe cântar nu vezi din cauza retenției de apă creată de glanda asta suprarenală și de hormonul respectiv de cortizol. Asta la noi în competiții era foarte, foarte important să o ținem sub control. Cu toate că în perioada respectivă nu prea poți să dormi din cauza substanțelor și tot ceea ce faci, dar somnul era vital tocmai să nu avem probleme cu cortizolul. Pentru că dacă eu noaptea respectivă, înaintea competiției, nu dorm, dimineața explicai tot procesul, când eram pe cântare era numai apă.
Nu, tehnic am apă, Da. adică Dau seama. pentru competiție nu era ok. Dar același lucru se întâmplă și în viața reală. Recomanzi anumite pastile sau suplimente care să... Sincer, sau nimic nu poate înlocui somnul? Sincer, nu recomand. În general, chiar dacă e o întreagă asta de marketing și o întreagă industrie cu suplimente și cu tot, suplimente de slăbit, suplimente de pus, suplimente de dormit, suplimente de înlocuit mese. Eu nu recomand absolut nimic din ce înseamnă suplimente și mai ales când e vorba de somn. Nu, să încercăm pe căi cât mai naturale. Nu știu, să încercăm să evităm anumite chestii care să ajute la a avea un somn mai odihnitor noaptea. Sunt de acord inclusiv cu, uite, treaba cu nu te îngrași după o anumită oră dacă mănânci, dar, într-adevăr, poți avea un somn mai odihnitor dacă faci o mică pauză alimentară între ultima masă și ora de somn. Încercăm să nu dormim cu anumite aparate electronice în cameră și asta ajută. Să avem cât mai mult întuneric în camera respectivă, să facem anumite ritualuri de meditație înainte de somn. Adică asta da, recomand. Dar pastile sau suplimente sau... Nu. Contează și ora la care ne punem să dormim? Contează, dar acum îți dai seama, dacă cineva lucrează în ture. Da. Na, și e tura a treia. Contează, într-adevăr, să ai un minim de 7-8 ore pe noapte, chiar este important. Dacă îl prinzi și într-un interval orar care trebuie, este și mai bine, da? Acum, nu toată lumea poate face lucrul ăsta pentru că fiecare sunt diverse joburi. Din 24 de ore pe care le are ziua, câte ore recomand să le dormim? Putem să le dormim, de exemplu, 5 ore noaptea și încă, să zic așa, 3 ore pe la prânz, dacă ne permite programul. Sincer, nu. Eu nu sunt de acord cu dormitul ăsta la prânz și cu... Adică somnul de noapte, odihna de noapte, nu se compară cu niciun somn la prânz și cu... Și recomand, cum am zis, undeva la 7-8 ore de somn pe noapte. Sunt oameni care nu pot, adică și-au format un program al lor și cu 5-6 ore sunt ok pe noaptea respectivă. Totuși 5 ore de somn mie mi se pare puțin. Și mai ales pentru cineva care vrea să facă performanță, că poate se mai uită și potențiali atleți care vor să participe, niciun caz nu poți să faci performanță cu 5 ore de somn pe noapte. Îți mulțumesc foarte mult pentru discuția pe care am purtat-o astăzi. Sper ca ea să motiveze pe oamenii care ne privesc. Și până data viitoare, când vom avea un alt invitat care să ne inspire, așa cum ai făcut-o tu, nu uitați să ne urmăriți pe rețelele de socializare, pe TikTok, Facebook și Instagram.